Salutare prieteni, bine ați venit la un nou episod de YouTubers Live. Haideți să începem, fiindcă nu prea mai am chef să mai joc nimic astăzi. Haideți să vedem. Deci, haideți să vă explic ceva. Eu am mai jucat un pic de YouTubers Live înainte să intru să filmez. Și a venit prietenul meu London ăsta și a zis că are un apartament într-un bloc de vânzare, să nu mai știu ce era, și că să-l cumpăr. Mie îmi trebuie 160 de dolari de ăștia. No, thank you. Și acum haideți să ne reparăm calculatorul, fiindcă da, ne-am mai jucat noi un pic. Hai să dăm un pic la work, fiindcă nici măcar nu mai îmi interesează. Și sunt curios să văd apartamentul ăla cum arată. Băi, sigur nu e strălucire sau ceva, dar e acolo un apartament. Haideți să facem un clip. Nu, acum e foame lui băiatul ăsta. It, da, asta vreau să dau it. M-am dat de 2 ori it, hai să-l luăm pe ăsta. Și după aia să dăm new game video. Și vom face cu cel mai bun. Până acum observ că Counter-Strike are cel mai bun rating. Și o să fac Counter-Strike. Și dacă vreau să cumpăr un joc așa în vogă, mai întâi facem bani pentru apartamentul ăla. Sunt curios, deci credeți-mă, chiar vreau să-l văd. Hai boss, când mănânci? Așa e, ok. Da, Counter-Strike gameplay video 2. Nu prea mai fost să mai învăț study. O să mă duc, dar nu după acest joc de ăsta frumușel așa. Aici nu prea am ce să pun în asta. Uite, acum a apărut și mie asta, nu contează. Și dă next. Așa. Haideți să le combinăm așa cât de cât. Să punem, uite așa, mă gândesc eu. Deci de început o să-l pun pe ăsta. După aia îl punem pe acesta. După aia pe acesta. Și aici nu prea să combină, asta e altă treabă. Aia nu pun asta, mai bine pun un alt par. Punem asta. Hai, sperăm să iasă ceva acolo. Sperăm. Da, fraților, deci haideți să începem. Ce vrea fata asta? Deci, nu, thank you. Haideți, că băiatul ăsta e cam obosit, săracul, și după aia dăm work. Aia dăm study, fiindcă trebuie să mai învățăm. Nu ia mama calculatorul din nou. Avem test cu 28 februarie și noi... Do you like? No, nu pot să cred, am muncit atâta doar. Haideți să mergem un pic la study, fiindcă 28 februarie avem test și 2 martie, dacă nu luăm notă bunicică la test, nu mă lasă mama să mă duc la event. Eventul ăla este un fel de... Vine mulți youtuberi acolo și face treburi. Eevee. No, thank you. E aia care place băiatul ăsta, da. Nu prea mă interesează. Acum la 3 noapte vrea să vorbim, nu am chef. Sorry, fata, sorry. Nu pot să fac încă video. Nu pot, fiindcă se încarcă foarte. Bă, e bine, avem un dislike și restul like-uri. Frate,
Mai chiar apreciază această serie și să vedem ce rezultate vom avea. Mă accept. Da, frate, hai să cumpărăm, hai să dăm work. Că eu chiar vreau acel, cum se numește, acel apartament. Și sunt curios, după ce cumpăr apartamentul la urcăm ceva cu Counter-Strike, ceva care e bine. Hai să mai dăm o dată work. Și dăm la tot last cu asta de 30. Scuze boss, dar trebuie să muncim, ne trebuie bani pentru apartament, chiar îmi trebuie și chiar sunt curios să văd ce oferă apartamentul ăla. My god. Ce vrea Ivy? Nu frate, nu am sorry. N-am învățat destul de mult în această săptămână. Da, n-am prea am învățat, am fost decât dată la stadii, nu mă interesează ce zici tu. Hai să dăm stadii, că așa vrea mama. Și așa facem. Știu, boss, că ești obosit, da. Avem test pe 28. Să luăm și noi o notă mare la test. Hai să dăm acum sleep, urmă să dăm hit. Mamă, frate, deci asta e obsedată. Nu, am treabă, fata. Știu, a ajuns ăștia aici la... Dar nu prea mă interesează. Relație, invite home. Comment. Oh my god, și Ivy a venit la noi. Nu știu ce caută ea la noi. Oh my god, ce vrea să-mi facă? Nici s-a pus la calculatorul meu dintr-o dată. Nu înțeleg, oh my god. Hai, nu mă interesează. Dar ce vrei, fată? Deci nu înțeleg ce face la calculatorul meu. Da, fraților, de nu înțeleg ce veni la mine acasă. Say goodbye. Hai să dăm așa. Say goodbye. Pleacă, hai. Lasă-mă, fata, în pace, că n-ai tu ce să cauți la mine acasă. În fine, haideți să vedem aici, deci... Vă sfătuiesc să nu faceți astea, fiindcă o să vă dea crash în joc și nu. Am încercat și odată și nu-i bine. Hai să mai dăm o dată work. Hai să dăm study, că vreau să iau notă mare la testul ăsta. Nu prea am învățat destul de mult. Și nu mă interesează. Asta este femeie, deci trebuie să fac clipuri pentru YouTube. Chiar vreau să mă la eventul ăla, mi se pare că prezintă o consolă și chiar aș vrea și eu să o iau la consola aia. Avem $120. Hai să mai facem un video. Dar nu cu Counter-Strike. Nu știu, vedem acum. Da, nu prea este în vogă Counter-Strike și cred că voi lua un alt joc. Voi lua un joc care să nu în vogă acum. Oh my god, avem examen. Sigur, o să iau notă mică, B minus. Oh my god. Să vezi acum ce-mi face mama. Păi da. Ia zi, boss. Lasă-mă că eu direct la calculator m-am pus, oh my god. Haideți să luăm un joc în vogă, deci hai să luăm pe ăsta, Planet Wars Counter. Să mă duc la o petrecere. Ia, e mulțumit, oh my god. Dar lăsați-mă, frate, nu, thank you. Sorry. Mi-a dat $25, oh my god, cam puțin. Nu, scuze. Go shopping. Asta mă interesează. Și am dat pentru Planet ăla. Hai să-l cumpărăm. Hai, sper să facem ceva cu el. Hai, până vine coletul, hai să dăm work. Am dat în greșeală pe $20. Deci, vine acum pachetul nostru. Perfect.
Hai că după ăsta facem și un video. Iar dacă bossul e obosit. Flower Power. Nu știu ce e. Scuze, mamă, deci toate fetele vrea să vorbim în continuu. Pe mine nu mă interesează zici ele. Hai să facem un video, nu de un video. Și să facem cu nou joc. Autul e în vogă, băiatul. Hai să facem un video. Sper să dăm lovitura cu acest videoclip. Create video. Fraților, deci eu strâng acum, vreau să strâng foarte mulți bani ca să am un nou apartament, să nu mai obțin. Oh my god, deci cred că o să plătesc taxă. Da, o să plătesc taxă la intro. Asta este, frate, deci o să plătesc și nu vreau să plătesc, dar o să plătesc o amendă. Hai să dăm pasta de 2. Ne trebuie cât de cât să le legăm acolo. Hai că e bine așa. Da, uite așa. Nu știu, eu dau uite așa ca să alege aici. Și să leagă și aici cât de cât bine, da? Și punem 4. Și nu mai avem să punem. Hai să dăm lovitura cu clipul ăsta. Chiar vreau să dau lovitura cu acest clip. Hai, boșilor. Hai, băieți, hai să dăm lovitura, hai. Hai să dăm lovitura cu acest video, deci hai să mai dăm o dată work. Stați că avem aici un tichet de ăsta. Oh my god, hai că nu mai avem de la, nu mai știu cum să numea. Haideți să dăm work. De la asta de 20, 4 ore e destul. Mă uit la eventuri, deci avem aici flower, no. Cât costă biletul? Nu m-a invitat nimeni. I went, ate it. Jet ticket, $25. Nu mai prea interesează. Ia să nu, ăsta e $30. Cosplay party. Nu prea mă interesează cosplay party. Deci eu nu vreau să mă la party acum. Vreau să mă duc la prezentări de videouri sau de prezentări de jocuri și de asta. Hai să dăm ce mai vrea și mama. După aia dăm hit. Și ne uităm un pic aici. Mama stă după mine, vă dați seama. Dar ce-am făcut? Nu știu. Da, deci iar n-apreciat mulți. Decât în mare parte e apreciat acest game. Și e bine. E bine. Sper să facem un start bun cu acest video. Dar nu înțeleg ce vrea mama să-mi facă. Da, fraților, deci vedem, uitați că urcă 100 de... Avem acolo vizualizări destule. Lovitura noastră la episodul de astăzi, vreau să fac 100.000 de abonați. Haideți, boss, hai, boss. Și că nu am învățat în această săptămână pe nimeni, că n-am vrut să învăț, mă, femeie. Deci, mâine avem aici un event care nici măcar nu mi-a luat tichet și nici nu vreau tichet. Sunt foarte ocupat, frate, și n-am chef acum. Haideți să mai dăm o dată work. Dăm la asta de 30 și sper să luăm acel apartament, dar nu știu cum să-l iau. Deci abar n-am cum să-l iau. Hai că am dat lovitura cu acest video, am dat foarte bine. Ia să vedem, deci mergem acum să vedem acel apartament, ia să vedem. Your home. Să vedem, ăsta costă $80. Avem, deci la noi acasă avem un megapixel la net și aici la 4 megapixel, deci o să încarce mult mai repede pe tub. Și working aici o să cumpărăm noi mâncarea. Study, nu, ceva care e bine. Course, no, yes. Roommate, yes, no. Deci e bine. Și o să-l cumpărăm. Foarte tare apartamentul. Haideți să... Deci ne învață să ne luăm mâncare.
Apăsăm pe frigider. Stați un pic, am un pic de lag de la apartament, fiindcă am ajuns foarte repede. Oh my god. Ce caută asta la mine? Frate, deci asta e obsedată. Ce obsedată. Bine, boss, am înțeles. Și să cumpărăm niște sandvișuri. Să mâncăm. Oh my god. Is big in the left side. Și acum ne învață să cumpărăm mâncare. Buy food. Oh my god, și cumpărăm după calculator. Vă dați și voi seama că cumpărați mâncare și după calculator. Vă dați seama. Cafea, sandvișuri. Da, fraților, hai să ne cumpărăm aici niște mâncare, ca așa ne zice. Fraților, foarte simplu. Cam atât a fost pentru episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare cu un alt episod. Pa, pa!